prea milostivă, Doamnă, stăpână și Maică pururea Fecioară, prea sfântă născătoare de Dumnezeu. Ia minte la smerita mea rugăciune și ascultă acum glasul meu al celui ce stau zdrobit în fața preacuratei tale icoane. Știu, o Maica păcătorului meu, că Tu ești stătătoare înaintea creștinilor, care nu ne dai de rușine și ești mijlocitoare nemincinoasă către păcătorul nostru. Știu și aceasta, că părădelegile mele au trecut peste capul meu și ca o povară grea târnă peste mine. Și acum nu mai sunt vrednic să văd frumusețea Ta cea cerească, nici să privesc pe altarul slabii Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ci sunt vrednic de chinuri și de veșnică osândă. Drept aceea, la Tine cad, pe Tine Te rog umilință, fă rugăciune de mamă către Fiul Tău, ca să nu ne lepede pe noi, păcătoși, de la fața Sa, ci ca un milostiv să ne ierte greșelile noastre, cele de voie și cele fără de voie, îndreptându-ne pe calea mântuirii și întărindu-ne de sus cu puterea Sa, spre împlinirea Sfintelor Sare porunci, să ne păzească de ispitele lumii, de poftele cele păcătoase, de cursele diavolilor și de năvălirile vrăjmașilor văzuți, ca să binecuvânteze lucrurile mâinilor noastre, dând fiecărui oraș, fiecărei țări, belșug de bunătăți pământești și păstrându-ne sănătatea, să ne întocmească zile bune și netulburate, să îngrădească sfânta Sa biserică cu pace, iar pe cea despărțită să o unească cu ea, căci bun este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv, de toată făptura slăbit, cu Tatăl și cu Sfântul Duh, în vecii vecilor. Amin.